suculeț ar fi perfect, mulțumesc. Mai mult bun pentru tine, mai multă dragoste pentru cei din jur. Îndulcește-te cu noua Candia, preparată doar cu un pur de cacao pentru o topire delicată și un gust deplin de ciocolată cu dragoste. Bucură-te de iarna asta așa cum vrei. Neoangin are grijă de gâtul tău. Vrei să dai un gust ușor picant mâncărurilor tale? Încearcă noul Delicat Picant. Condimentează-ți viața. Delicat, gustul de acasă. Nu lăsa răceala să te doboare. Încă de la primele semne, ia Nurofen răceală și gripă. Remediul împotriva simptomelor de gripă și răceală. Da. Deci în iară a rămas nevastă mea blocată în lift. Data trecută tot mata ai scos-o. Ajută-mă și data asta. Ai, brie, că fac o cinste. Bine. Sândele, ce zici? Mâine rămâne și soagă-sa în lift? Muscatel. Un vin pe cinste. Tânjești după o îngrijire naturală? Garnier are soluția eficientă, îngrijirea în 3 pași. Garnier Essentials, singurul program complet de îngrijire zilnică cu extracte de măr, struguri și brusture. Pasul 1. Tenul este perfect curat. Pasul 2. Tenul este proaspăt și ferm. Pasul 3. Tenul este perfect hidratat. Garnier Essentials. 3 pași esențiali pentru un ten sănătos. Ai grijă de tine. Garnier. Mă voi simți mai bine cu asta. Noul Coldrex Otrem Honey and Lemon înlătură ușor și eficient principalele simptome ale răcelii și gripei și te pune mai repede pe picioare. Și eu ce să fac cu asta? Coldrex, mai tare decât răceala și gripa. Acest medicament se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenția prospectului sau informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Acum rugina nu se mai fixează în țesătură. Primul sistem de protecție împotriva petelor de la Ariel. Sensibilitatea dentinară este descrisă scurt. Durere la rece, dulce, acru. Recomand Sensodyne deoarece cred în această pastă de dinți ca medic și ca pacient. Fiecare femeie are micile ei plăceri secrete. Noua budincă delicioasă Milimia are și ea secretul ei. E din cremă de brânză dulce. Bucură-te de clipe speciale cu Milimia. Când toată lumea așteaptă, Fiat pune lucrurile în mișcare. Cu oferta Fiat 50 plătești jumătate acum, restul din 2010 și ai în plus RCA gratuit pentru orice model Fiat. De ce să aștepți când poți să profiți chiar acum de oferta Fiat 50 plus RCA gratuit și 5 ani garanție? Au sperat că într-un oraș mai mare vor avea un viitor mai bun. Stăm în ciofa. Dacă nu stai în sus. Dar jungla orașului nu i-a iertat. Ne facă ce să... Çocuklar bizim aileye. Görkem'le biz Ne oldu buraya? biz bir adama çarptık motor. Öldü mü? Biz kaçtık. Babası motosikletin sürücüsünün yanındaki genç kızı arıyor. Poveste de familie. Din 2 februarie, în premieră, la Canal D. Să rămână, părinte! Lino, ia-și-mă afară că mă abdică ăștia! Vreau să mă las de asta vești și de-astea sfinte și să mă apuc de striptease. Seară la club, aleluia! Striptease cu Urinela del Toreadore! Vacanța mare. Mâine de la 22 la Canal D. Băi, băi, e serial de comedie, bă, nu se vă lingeți, băi, bașii! Çok daha iyi olacaksın. Peki.
برجع olmaya hazır mısınız? Înainte de sfârșit. Astăzi, de la 21:30, la Canal D. Vineri, 30 ianuarie, la Gala de Film. În orice moment poți fi țintă sigură. Deci păzește-ți spatele. E mai mult decât o misiune imposibilă. E Mission Istanbul. Vineri, 30 ianuarie, de la 20, în premieră, la Gala de Film. Canal D. Până acum vreo 2 luni, mereu când o sunam, ea răspundea. Te-a luat de fraie și pe noi și pe tine? Știți că eu sunt majoră și pot să vă dau judecată? Da, vă rog frumos, totul ești... Nu am fost cu niciun băiat, eram la serviciu, eram în interes de serviciu. La interes de serviciu, da, este în interes de serviciu. Bă, n-ai fi secretare, ești în chestia asta, mă. Pas cu pas ești alături de puiul tău pentru a-l crește mare, iar Nestlé este alături de tine. Planul de alimentație Nestlé te ajută să-i asiguri puiului tău tot ce-i trebuie, etapă după etapă. Oferă-i Nestlé lapte junior cu Bifidus de la 1 an. Bifidus stimulează sistemul imunitar și juniorul tău va crește mare. Nestlé, ce mai bun pentru bebe. Când durerea în gât îți strică bună dispoziție, ia Strepsils miere și lămâie. Strepsils îți calmează rapid durerea și ești din nou în formă. Iar componentele sale antibacteriene acționează mult timp după ce pastila s-a topit. Strepsils, primul ajutor pentru durerile în gât. Acest medicament se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Încetinirea activității hormonale, lipostructura feței se lasă, inovație Vichy, Neovadiol, prima cremă cu izobiolin și proxilan, noua moleculă de referință anti-îmbătrânire, pentru o dublă acțiune, densificare și liporestructurare. Liniile feței se ridică. Nou, Neovadiol. Vichy, sănătatea e vitală. Începeți cu pielea dumneavoastră. Ești întotdeauna sigur că pasta ta de dinți și periuța sunt eficiente? Încearcă sistemul Blendamed Complete 7 și ia-ți kitul dentar gratuit pentru control personal. Vei observa singur îmbunătățiri în 7 zile. Sistemul Complete 7 ajută la îmbunătățirea celor 7 semne ale sănătății orale. Cere kitul gratuit pentru control personal. Sistemul Blendamed Complete 7. Verifică și tu 7 semne ale dinților sănătoși. Datorită triplei sale acțiuni, Aspirin Plus C de la Bayer reduce febra, calmează durerile de gât și combate simptomele de răceală și gripă. Am descoperit puterea noului Elseve cu lăptișor de matcă. Pentru părul uscat este o premieră. Elseve Renutrition de la L'Oreal. Noua gamă de îngrijire a părului uscat cu lăptișor de matcă, ce conține 10 nutrimente regeneratoare. De 10 ori mai multă îngrijire, instantaneu. Părul este hrănit, revigorat, pătăsos, revitalizat. Noua gamă de îngrijire a părului Elseve Renutrition de la L'Oreal. Puterea nutritivă a lăptișorului de matcă, pentru că meritați. Îmi place să gătesc pentru familia mea. Printr-o mică magie, mâncarea devine mult mai savuroasă. Cele mai bune ingrediente, aroma legumelor și verdețurilor proaspete. Un gust unic. E atât de ușor cu noul condiment universal Knorr Magia Aromelor. Tu iei vitamina C? Desigur. Dar știai că vitamina C este reținută în corp doar pentru o perioadă scurtă de timp? Cum? Soluția este CTB, vitamina C cu eliberare prelungită. Vitamina C conținută în forme farmaceutice cu eliberare normală nu este folosită în întregime de corpul tău, însă granulele speciale din CTB prelungesc eliberarea vitaminei C pentru a întări sistemul imunitar pe durata întregii zile. CTB, vitamina C cu eliberare prelungită. Acest medicament se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau a informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi.
urmărește de miercuri până vineri cel mai controversat serial despre mafie. O poveste extraordinară în care invitați speciali sunt Sharon Stone și Andy Garcia. Valea Lupilor, un alt fel de serial despre dragoste și prețul plătit pentru putere. De miercuri până vineri de la 22 la Canal D. Çok daha iyi olacaksın. Peki. Allah'ım ne yapacağım ben? Biliyorum yaptıklarını. Hiç ayrılmadın başımdan. Senden de ondan da nefret ediyorum. Annemi istiyorum ben, annemi. Taburcu olmaya hazır mısınız? Înainte de sfârșit. Astăzi de la 21:30 la Canal D. Fac o surpriză astăzi, să aduc o invitată care e mai dilie decât sunt eu. Țin legătura cu planeta, ca să-l citesc pe Silviu Prigode. Dar îi rămâne, pe ureche intră, pe alta iese la loc. Zici că e aia, ți-am mai zis eu odată, e mamelor din lumea întreagă, ascultați! La șuetă cu Bahmut de luni până vineri, de la 15 la Canal D. Au sperat că într-un oraș mai mare vor avea un viitor mai bun. İstanbul çok var. Hakkımız hayırlısı olsun. Dar jungla orașului nu i-a iertat. Evet, ne yapacağız? Çocuklar bizim hayal. Görkem'le biz Ne oldu bu? bir adama çarptık. Öldü mü? Biz kaçtık. Babası kocası bize söyledi. Sonra yanındaki genç kızı öldü. Poveste de familie. Din 2 februarie, în premieră, la Canal D. De ce nu ai spus cu ce te ocupi? De ce ai spus că e secretară? Așa, deci nu te mai